Salutare pe mine, sunt Vana Ovidiu și astăzi o să filmăm un episod din Cat Evolution. Mai înainte, chiar acum 5 minute am găsit acest joc. Sunt împreună cu colegul meu Dragoș. Salutare! Și dacă nu-ți place această serie, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu și la canalul lui Dragoș, se numește Dragoș Hosu. Ce ciudat sună sunetul de pisică. Parcă e un elefant cu trompă în spate. Dar pe noi nu ne interesează asta. Pe noi ne interesează să jucăm. Ce drăguț este la pisicuța. Lasă, este drăguț. Îmbrăcat așa. Și la asta tot așa este mai tare. Sau polițistul. Nu știu. Dacă să scrieți în comentarii ce și cum să vă place. Scuzați, tot apar foarte multe reclame. Nu știu de ce. Și mă enervează toate reclamele acestea. Pentru că trebuie să tot dai X și eu când filmez nu pot să tot dau X până nu mai pot. Am pus puțin pe pauză pentru că a trebuit să pun telefonul la încărcat. Vai câte pisici. O turbat. Ce urâtă este. E mai mare ca un taur în viața reală, dar nu mă interesează. Dragoș, tu câți abonați ai pe canalul tău? Sincer, nu mai fac. Dar câți abonați ai? Nu știu, vreo 4 cred că am avut. Nu știu, voi pune pe YouTube și v-am spus că voi intra pe YouTube și vă voi arăta câți abonați are el. El are 3 abonați, eu nu știu câți am încă, dar acum voi căuta. Căutăm și la... Se pare că am 9 abonați, este destul de bine, mă cheamă Ovidel Ovi cu un urs panda și ne vom întoarce la jocul nostru. După cum vedeți, am primit 2900 și câteva zeci de bănuți. Pisica turbată nu vrea să-i lase pe copii în pace. Parcă se lipesc una de alta. Și o să continuăm videoclipul, am pus puțin pe pauză pentru că n-am vrut să vă mai țin atâta până fac pisicuțele. Letter. Așa, deja am ajuns. Ua, ce urâtă-i! Tom, e fer, Tohocoz! Adică acum. Se pare că avem Foxiten.
Am mai avut acest joc Asta doar... de altă hartă. Da, am mai avut acest joc, dar cu vaci, se numește Cow Evolution, și cu capre am mai avut, și cu Dolphin Evolution, Human Evolution, Money Evolution și Etc. Am avut toate jocurile astea, dar nu le-am gătat pentru că m-am plictisit de ele, dar acesta cu Cats Evolution este foarte șmecher. Îți dă bănuți când vrei tu. Uitați. Uitați cât bănuți îmi dă, cât bănuți. Vedeți, și după cum am spus... Am prins cu muscă. Se pare că Dragoș a prins o muscă cu palma. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu. Pa!